Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii iulie. Eu sunt Ana Fotescu și vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale lunii ce urmează parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți ascendentul și luna amplasate în harta natală, bineînțeles dacă vă cunoașteți aceste elemente, pentru că în modul acesta veți putea obține o imagine cât mai amplă asupra modului în care parcursul vostru se va desfășura în luna iulie. De asemenea, vreau să vă informez că acesta este un horoscop general, un horoscop informativ. Pentru analize detaliate, pentru analize individuale, vă invit să accesați secțiunea magazin a site-ului meu www.terapieprin-astrologie.ro, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi. Prin intermediul acestora veți putea descoperi răspunsuri la întrebări existențiale, la întrebări care au legătură cu planul iubirii, cu planul financiar, cu vocația voastră, cu menirea voastră pe acest pământ, cu planul sănătății, al sexualității, dar și cu modul în care interacționați cu cei din jurul vostru. De asemenea, tot prin intermediul astrologiei puteți intra în contact cu detalii legate de karma pe care o aveți sau cu care ați venit în această existență și de toate chestiunile care țin inclusiv de aspectul previzional al vieții voastre. Așadar, dragii mei, mă găsiți și pe rețelele de socializare Facebook și Instagram cu terapie prin astrologie și dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna iulie. Bun găsit, dragi nativei zodiei Rac, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii iulie. Dragilor, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul și luna amplasate în zodia Rac în hărțile voastre natale. De asemenea, dacă aveți pe cineva apropiat născut în acest semn zodiacal, vă invit să urmăriți acest video pentru a afla cum va fi parcursul său în luna iulie. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Dragilor, pentru voi începutul de lună este unul frumos, armonios, mai ales că pe data de 3 iulie Venus din semnul vostru zodiacal formează un aspect armonios cu Saturn din zodia Pești. Asta înseamnă că vorbim aici despre relații de familie încărcate cu responsabilitate. Atenția va fi în zona aceasta a căminului. Poate că unii dintre voi veți dori să aduceți anumite modificări în locuința voastră sau unii dintre voi veți dori să vedeți de ce anume au nevoie cei dragi vouă și ce puteți îmbunătăți în viața lor, cum îi puteți îngriji mai bine sau ce anume puteți face pentru a-i ajuta în ideea de a le crește calitatea vieții. Partea interesantă este că pe data de 6 iulie luna vă va tranzita semnul zodiacal. Luna este guvernatoarea voastră și mai mult decât atât va avea loc faza de lună nouă. Așa că vorbim despre noi începuturi, noi posibilități, noi idei în sfera carierei pentru voi. Așa că pentru cei dintre voi care visați la un nou proiect, la o promovare, la o avansare în plan profesional sau în zona afacerilor, poate că doriți să inițiați noi colaborări, noi asocieri cu anumiți parteneri de afaceri, este un moment bun în care să inițiați lucruri în acest sens, pentru că luna vă va crește partea de intuiție, tot ce are legătură cu zona de creativitate, veți fi mai volubili, veți fi mult mai sensibili la ceea ce se întâmplă în jurul vostru și atunci veți avea posibilitatea să cerneți cumva ce se întâmplă în plan mental cu ce se întâmplă în plan emoțional. Asta pentru că soarele, care actualmente se află în zodia voastră, se întâlnește cu luna, deci planul emoțional cu planul conștient se întâlnesc și încearcă să se ajute reciproc, da? Prin urmare, este o emoție conștientizată, o emoție care trece și prin firul acesta al rațiunii. Și atunci este bine să aspirați la mai bine, la mai mult în zona aceasta a carierei, a profesiei voastre. Unii dintre voi poate aveți ocazia chiar să cunoașteți oameni noi care să vă ajute în acest proces. O aveți și pe Venus în semnul vostru zodiacal, unde o aveți și pe Venus până pe data de 11 iulie încă în semnul vostru zodiacal și atunci cumva beneficiați de această încărcătură a zodiei Rac care vine spre voi cu ideea de stabilitate, cu a crea relații stabile, inclusiv în plan social, relații de prietenie sau relații cu colegii voștri
sau cu oamenii din jurul vostru, relații durabile în timp, relații bazate pe onestitate, pe sinceritate, pe sentimente curate, ca să spun așa. Și este o perioadă bună, începutul de lună, pentru voi să inițiați proiecte noi. Poate unii dintre voi veți beneficia de idei creative pentru viitor. Vă gândiți la o idee de afaceri sau vă gândiți la un proiect pe termen lung sau la o colaborare pe care pur și simplu acum vă conturați în mintea voastră, vă notați pașii, da? Astfel încât ulterior să o materializați. În partea de finală a anului, când va avea loc faza de lună plină în semnul vostru zodiacal, atunci veți putea să trageți niște concluzii legate de ceea ce inițiați în acest moment. Așa că încercați să vă trasați direcția pentru următoarea jumătate de an cu încredere și cu siguranță, pentru că aveți susținerea astrelor în această perioadă, astfel încât să vă așezați lucrurile așa cum vă doriți, și din punct de vedere profesional și din punct de vedere social. Mijlocul de lună vă va pune un pic la încercare o anumită mentalitate pe care o aveți raportată la ideea de plan profesional. Poate că vă ancorați, să zicem, în anumite idei fixe legate de cum ar trebui să fie jobul vostru sau cum ar trebui să decurgă activitatea profesională sau de modul în care ar trebui să existe interacțiunea între voi și colegi superiori subalterni. Sunteți provocați să schimbați ceva, să transformați ceva fundamental în plan conștient raportat la acest segment al vieții voastre. Acest lucru poate surveni ca urmare a unei relații care se întrerupe brusc. Fie vă dați demisia, fie unii dintre voi poate sunteți în pragul unei concedieri sau poate fi vorba despre o relație la locul de muncă care s-a format, o relație amoroasă la locul de muncă, iar acest lucru cumva v-a ajuns din urmă, ca să spun așa, și vă poate afecta reputația, imaginea publică. De aceea este bine să fiți atenți la modul în care gestionați lucrurile și poate că ideea de a fi mai asumați nu v-ar strica. Indiferent de evenimentele prin care treceți în perioada următoare, indiferent despre ce este vorba, în momentul în care voi sunteți asumați cu ceea ce trăiți, cu ceea ce ați ales să faceți, cu acțiunile voastre, lucrurile sunt deja pe jumătate așezate. Așa că fiți un pic mai curajoși, fiți un pic mai stăpâni pe ceea ce considerați voi că este în regulă. Afirmați-vă opiniile într-un mod mai clar, mai vehement, exprimați-vă autoritatea la locul de muncă, dar într-un mod diplomat, într-un mod în care, bineînțeles, să nu îi lezați pe ceilalți. Dar deveniți mai vizibili, deci cumva ceva în plan relațional vă provoacă să vă adunați toată energia și toată puterea, astfel încât la muncă să ieșiți în evidență. Dar încercați să ieșiți în evidență într-un mod benefic vouă, nu într-un mod teribilist, da? Să vi se pună pata, cum s-ar zice. Ați adunat diferite nemulțumiri într-o perioadă lungă de timp și acum să răbuvniți. Deci aveți mare grijă la această intensitate, astfel încât să nu o canalizați greșit. Finalul de lună pentru voi este ceva mai relaxat, pentru că și soarele pe data de 22 iulie va trece în semnul vecin în zodia Leu, deci cumva lucrurile se mai cern pentru voi, da? Cu toate că ați avut aspecte frumoase, ați avut planete frumoase în semnul vostru zodiacal pe durata lunii iulie, final de iunie și cam 3 săptămâni din iulie, însă acum este un moment de respiro pentru voi. Poate că e indicat chiar la final de lună iulie să vă luați concediu, să mergeți într-o vacanță, să vă recreați, să luați un pic pauză de la planul acesta profesional, da? Cu care v-ați tot confruntat în ultima perioadă și care a fost așa prioritar pentru voi. Deci un moment în care efectiv să vă deconectați de la griji, de la rutina zilnică, de la responsabilități, de ce nu, și să mergeți să vă simțiți și voi bine, să vă luați revanșa pentru toată perioada în care ați fost în folosul celorlalți, da?
cumva v-ați spus, pentru că e ceva caracteristic vouă acest lucru, acela de a vă, efectiv de a-i ajuta pe ceilalți, de a-i proteja, de a le facilita celorlalți parcursul. Așa că finalul de lună este mai relaxat, beneficiați de el, bucurați-vă de el și dați-vă voie până la urmă să, chiar dacă nu plecați nicăieri, efectiv să vă luați o perioadă în care să vă odihniți sau să faceți lucruri care vă aduc bucurie, care vă aduc plăcere. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodierac în luna iulie. Pe această cale doresc să vă transmit la mulți ani tuturor aniversaților, să fiți sănătoși și călăuziți divin în tot parcursul vieții voastre. Dragii mei, așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile oracol. De această dată am ales oracolul celor 12 arhangheli. Haideți să vedem ce arhanghel sau ce arhangheli doresc să vă călăuzească pe durata lunii iulie. Ok, și deja au vrut să iasă două carduri. Haideți să vedem. Primul card, cel cu numărul 15, 1 cu 5, 6, înțelegerea iluminatoare, darul arhanghelului Uriel. Îți oferă înțelegerea superioară a oricăror aspecte, intuiția necesară pentru a percepe cauzele spirituale ale tuturor fenomenelor și accesul la punctul de vedere al lui Dumnezeu. Iată ce mesaj profund. Da? Extrem de puternic pentru voi, dragilor. Iar cel de-al doilea card este cel cu numărul 2 și vorbește despre cunoașterea de sine. Este darul arhanghelului Gabriel, cel care vine cu veștile bune și care ne pune în contact cu copilul interior. Te ajut să cunoști natura ultimă și dumnezeiască a propriei tale ființe, să urmezi mai mereu înțelepciunea tainică a inimii și să manifesti plenar respectul de sine. Doi arhangheli puternici vin în întâmpinarea voastră pe durata lunii iulie, dragilor. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna iulie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!